Vedi toată banditi. Panțui mănânche. Căpai panța. Căpai mai tu mâncenți de bilanț tu mi. Mănânche. Mănânche mă che banditi de să toată prea tot te ducați ta. Căpai te mai mânci ta. Mănânche. Căpai mai tu mânce. Panța. Nu le încheie tăi. Mănâncă cătere, cătere. Nu le încheie mănânche. Panța. Căpai te mă mânci ta. Drugarți ta. Mănânche panțu. Panța. Mănânche. Panța. Mă căsăiță că mă mânța. Mănânche cătere. Mănâncă